up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is it real? Yeah. The Big Bang may be a million years away. Oh, but I can't think of a better time to say, world, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. Instead of messing with our future, tell me no more lies, no. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. So look inside, you'll find a deeper love. Oh yeah. It's the kind that only comes from high above you. If you ever meet your inner child, don't cry, no, don't cry. Tell them everything is gonna be, it's gonna be alright, alright. World, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, right here, hold on. Spread love. World, everybody join together now. One voice, one heart, love and unity. Now everybody say, world, hold on, hold on, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. So come on, everybody in the universe. Come on, come on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. So come on, everybody, come on. Everybody, just come on. Children,
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, I know, yeah, I ought to leave a young thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone.
magic to me. The strangest things can happen. The way that you react to me, I want to do something you can't imagine. Imagine it was a million ways I could sex it to you like that. You think you can handle, boy? If you give it my squeeze, I need you to push it right back. Baby, show me what's your favorite trick that you wanna use on me. And I'll volunteer, and I'll be flowing and going so cold and disappears in nothing but shoes on me. Oh, baby. All night show, just you and the crowd doing tricks you never seen. And I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic. Baby, show me. Baby, show me. Baby, show me what's your favorite trick that you wanna use on me. And I'll volunteer. You're flowing and going so cold and disappears in nothing but shoes on me. Oh, baby. All night show, just you and the crowd doing tricks you never seen. And I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic. This is the part where we fall in love. Sugar. Let's slow it down so we fall in love. But don't stop what you do to me. All night show, just you and the crowd doing tricks you never seen. I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic. All night show, just you and the crowd doing tricks you never seen. I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic. Yeah, I see you on the floor. Get it, Love, sex and magic. I see you on the floor.
like it's time for that certain holiday. A little weak, a little pale today. A little weak, a little pale Space cake break on the Titicaca Got some more in Ecuador. Stole a car in the streets of Panama. Went too far in Bogota. A little weak, a little pale today. Looks like it's time for that certain holiday. A little weak, a little pale today. Looks like it's time. A little weak, a little pale today. Because here is what the white robe did not tell you. The white man will soon be no more. When the sun went into shadow and I lay dying, and in my death I saw the heavens of the white robe. Do the dance. I will teach you.
bine ați venit la Automotive Expo. Good morning and welcome to Automotive Expo. Mă bucur să văd că la cea de-a 10-a ediție foarte multă lume din industria de automotive a confirmat și este prezentă la acest eveniment. I am happy to see that at our 10th edition very many people have confirmed their presence and are here today. Pentru astăzi vom începe cu o prezentare din partea Acarom, domnul Adrian Sandu, pe care îl invit chiar acum să ne spună câteva cuvinte. And today we will be starting with a presentation from Acarom, which is represented by Mr. Adrian Sandu, that I am inviting here to tell us a few words. Bună dimineața! Voi continua în engleză dacă este ok să economisim timp. Ok, mulțumesc. Save time. Good morning everyone. Nice to see you, some of you again in the Automotive Expo, and I'm glad to be face to face. I will speak briefly because we have several presentations today, and I will give you some insights about what happened last year and how we are this year. So after 3 years in which we lost about 12 million units production in globally speaking in passenger cars and about 4 million units only in Europe. For example, we have a production of around 15 million units passenger cars in 2018, and last year we have only 10.2 million units, so we lost around 25%, 30% of the total production of vehicles in Europe. Last year we have a small increase, but still not enough. We will have this year a larger increase of passenger cars, but this will not happen for too long, because as you all know, we have 2045, which was decided 2 days ago, as a target to zero emission production of vehicles in Europe and sales. In what concerns Europe, last year Romania became the 6th vehicle manufacturers with more than 500,000 units, thanks to the 2 plants we have, Dacia and Ford. Of course, we cannot compare with Germany or Spain or even Czech Republic or Slovakia, but we are on top of Italy, which is something proud for us. As turnover, although we have a record in 2019 of about 42 billion euros in turnover in the automotive industry, 2022 was a recovery year, and we hope to reach about 41 billion euros. It represents almost 13% of the total GDP of Romania, and that gives the importance of the automotive industry. And I would like to also say that 28.5% of the national exports are generated by the automotive industry. So you can imagine which is the importance of the automotive industry to the Romanian economy. Top 3 exporters from all the sectors are from the automotive industry, Dacia, Ford and Daimler. And the largest employer in Romania is Continental, which gives a lot about this importance. You can see here the evolution of production, also the registration of the new vehicles and used cars. Last year we had a record of production all time in Romania, and this year we'll have another record, I hope, reaching about 550,000 units manufacturing in Romania. This is my forecast. Last year I made a forecast that will overcome 500,000 we did. This year I'm hoping to reach 550,000 units, and for the first 2 months the production increased, so we have a good trend. Of course, we didn't had
a smooth year. It was a rough year, and this year will also be a tough one. Why? Because still there are troubles with semiconductors worldwide, not only in Romania. Still, we have Russia-Ukraine conflict which put a lot of pressure on the prices of raw materials and also on the utilities. And we have cost increase in every field, even in services. We have a transformation to mobility which goes to electrifying all vehicles in the fleet. So you also need, and you also have trouble with decarbonization. Each plant that is supplying components to OEM must track each gram of CO2 for the parts they manufacture. And this will go in 2030 and 2035 almost to zero CO2 carbon footprint for each part you can manufacture, and you can send it to the OEM. And I told you, Fit for 55 is the biggest challenge for the automotive industry. We will have the biggest transformation ever in the automotive industry in Europe. Starting 2045, there will be no car sold in Europe that will have CO2 emissions. There will be no car in Europe that will use current gasoline or diesel engine. So no diesel, no car sold in Europe. Only all cars, and the new cars will must use synthetic fuels with zero CO2 emissions. And this will be the biggest challenge. Of course, we are talking about electrification. Last year, the total market for electric vehicles for electrified vehicles went to around 44% of the total market. This includes 100% electrical vehicles, plug-in hybrid, and also usual hybrid vehicles, batteries. And we are Romania, we are in this trend. Also the market for diesel is has dropped a lot. Also the market for gasoline normal engines is dropping. So this will be the trend during the next year. What we are doing as Acarom, another trend is digitalization. The process of digitalization is continuous. We launched a program last year, Fabrica Factory 4.0, and in which we are offering free solutions for the companies, consultancy and support in order to implement the digitalization processes in the company, and also training programs for 9 skills. You can see it here. It's free. You can subscribe to this program and you can benefit from the programs. Which we are, who we are. We are an association older than 25 years. We are gathering more than 170 companies. All the major actors in the automotive industry are in Acarom as members. And we are representing also the Romanian automotive industry at European level. If you have questions, I'm available for you, and I'm also be here today, so we can talk. Thank you very much. Mulțumesc, Adrian. Iar acum o invit pe doamna Andreea Kovalcic din partea Gebruder Weiss să ne spună câteva cuvinte. And now I will be inviting Mrs. Andreea Kovalcic from Gebruder Weiss. She will be telling us a few words about the company she represents. Bună dimineața! Good Cine morning, suntem? everyone. Cine suntem? Gebruder Weiss Român. Gebruder Weiss, una dintre cele mai vechi companii de logistică și transport din lume, iar eu sunt Andreea Kovalcic și astăzi am să vă prezint compania Gebruder Weiss, serviciile pe care le prestăm și un studiu de caz bazat pe ceea ce facem noi pentru un client al nostru din industria automotivelor. My name is Andreea Kovalcic. I represent the company Gebruder Weiss. We are one of the largest logistics company in the world, and today I will be presenting our products, our services, and the case study.
cum menționam anterior, Gebruder Weiss este o companie cu experiență în transport și logistică de câteva sute de ani, cu o prezență la nivel global. După cum vedeți, cele marcate cu negru sunt filialele Gebruder Weiss care deservesc tot ce vedeți cu portocaliu intens. We are a company with hundreds of years of experience in the fields of logistics and transportation. You can see highlighted in green, in orange and in black our locations and our branches all over the world. Iar restul zonelor sunt deservite de către parteneri strategici și de către alte agenții. După cum vedeți, prezența în Europa, aveți sus toate țările în care avem filiale, în Asia, în Australia, Noua Zeelandă și în Canada plus Statele Unite. In other colors, highlighted in other colors, you can see our partners and other agents. On the top of the slide, you can see our presence in Europe, and in the bottom part, our presence in Asia. Conform ultimelor statistici ale companiei Gebruder Weiss, strict pentru industria de automotive, am transportat 790.000 de șimânturi la nivel global, 597.000 de kilograme, 50.000 de camioane care anual transportă mărfuri pentru industria automotivelor la nivel de Europa și peste 70 de branch-uri implicate în deservirea clienților din automotive. According to the latest statistics strictly referring to the automotive industry, we have carried out over 790,000 shipments worldwide. Approximately 600,000 metric tons, 50,000 trucks are running every day across Europe, and over 70 branches work for our customers. Și acum vă voi prezenta serviciile Gebruder Weiss. And now I will be presenting our services. Avem serviciile de transport rutier intern și internațional, bineînțeles cu serviciile adiacente. Avem transporturile de mărfuri în regim de grupaj, adică distribuție națională și internațională. Avem acele servicii de transport de grupaj, adică tot ce înseamnă peste 3.000 de kilograme până în 15.000 de kilograme. Avem bineînțeles camioane dedicate, toate la nivel de intern și internațional. We have national and international road transport. We also have cargo and groupage freight, also for national and international shipments. La fel avem servicii de logistică, We also have serviciile logistics adiacente, services with all the associated services. in-house logistic, adică în depozitele clienților noștri procesăm marfa de la intrarea în depozit cu servicii de picking, labeling, packing, tot ce este nevoie, până la livrarea la destinatar. In-house logistics, which means that at our customers we pick up the freight and we ensure all the services until delivery to the customer. Avem serviciile de transport aerian și serviciile maritime, bineînțeles toate serviciile adiacente, LCL, FCL. And we also have air freight and sea freight services with all the associated services. Dintre clienții noștri de top, cei gestionați de Gebruder Weiss România, sunt Bosch, Porsche România, TE Connectivity, Emerson, Benchmark, UAC și doar acestea sunt doar la nivel de Gebruder Weiss, dar la nivel mondial gestionăm undeva la 40.000 de clienți din industria automotivelor. Out of the top customers with whom we work exclusively here in Romania, you can see on the right side Bosch, Porsche Romania, Emerson, Benchmark, Sumito and UAC, but at an international level we have a sample of over 40,000 customers. Acum vă voi prezenta un studiu de caz bazat pe ceea ce facem noi pentru unul dintre clienții noștri importanți din industria automotivelor. And now I will be presenting a case study based on what we do for one of our most important automotive customers. Ca să înțelegeți exact ceea ce facem, am să vă prezint Gebruder Weiss România. Gebruder Weiss România are în acest moment undeva la 700 de angajați, 70.000 de metri pătrați de logistică, de depozitare, 8 filiale și aproximativ 1,17 milioane de transporturi efectuate anual, strict la nivel de Gebruder Weiss România. And in order for you to understand what we do exactly at Gebruder Romania, I will be presenting some figures. We have 700 employees, 70,000
square meters of logistics area, 8 logistics hubs, and 1.17 million shipments annually exclusively in Romania. Filialele Gebruder-Weiss în România sunt filiala Arad, Cluj, Sibiu, Brașov, Bacău, Bolintin-Deal, care este și sediu social, Constanța și cea din Craiova. Our branches in Romania are in Arad, Cluj, Sibiu, Brașov, Bacău. In Bolintin-Deal, we have our main headquarters in Romania. Am să merg puțin mai departe, ca să nu vă rețin foarte mult atenția. Intru direct în studiul de caz. And now I will go further directly with a case study. Pentru clientul nostru, în fiecare zi, până la ora 13, toate camioanele trebuie să ajungă la depozitul din Ungaria, unde sunt încărcate, iar în momentul în care pleacă, undeva în jurul orei 17:30, primim informații direct via API, direct către filialele implicate. În acest moment, filialele implicate în gestionarea acestui client sunt Gebruder-Weiss Arad, Gebruder-Weiss Cluj și Gebruder-Weiss București. În momentul în care camioanele ajung în fiecare filială, se descarcă, bineînțeles se verifică dacă tot ce înseamnă realitate este similar cu ceea ce avem în sistem, se încarcă în camioane dedicate care merg către dealer, au un timp agreat împreună cu clientul, avem ore fixe de livrare, iar fiecare filială deservește o anumită zonă. În momentul în care, după ce descarcă la dealer, aceste camioane încarcă la retur piese de schimb, anvelope și ambalaje, iar după ce se întorc în filială, toate aceste partide de retur sunt gestionate într-o singură filială, iar în momentul în care clientul ne solicită, noi livrăm către client în depozitul lor principal. Every day our trucks arrive at 1 p.m. at Hungarian time. At 5:30 the trucks are loaded. They have to arrive to the dealer at a preset time. Everything is cross-checked through our EDI system. Once our trucks arrive at the dealer, all the processes are carried out, and when the trucks are returned, we also manage all the packaging associated, all the empties and returns. Pe această hartă vedeți exact fiecare filială ce anume, de ce zonă deservește. Cum spuneam, And on this map you can see exactly each branch for what area or region it works. Avem linii directe din Ungaria către filiala Cluj, Arad și București, iar fiecare filială deservește anumite zone. Clujul îl deservește zona cu verde, Aradul zona cu mov și Bucureștiul zona cu galben. We have direct lines which start from our office in Hungary. As you can see around each hub highlighted in orange, there is another region highlighted in another area that each branch works for. Pentru clienții de automotive, într-un singur an am transportat 116.000 de centimetri cubi, undeva la 34.000 de shipmenturi și kilograme transportate au fost 5.765.000. For our automotive customer, each year we transported around 160,000 cubic meters. The number of consignments was of 34,156, and the number of kilograms transported approximately 5 million. Ne găsiți la standul 72-73 dacă doriți să discutăm despre acest studiu de caz sau alte proiecte pe care le avem în industria automotivelor, sau aveți datele mele de contact, vă rugăm să ne contactați pentru orice, dacă doriți să discutăm ce vă putem oferi sau să găsim soluții împreună. We are here at the booth 7273. If you want, you can reach us. We will be happy to talk to you about the solutions we can offer to you, or you can contact me by email. Mulțumesc și vă doresc o zi de succes! Thank you very much, and I wish you a successful day. Mulțumim, Andreea. Iar acum o invit din partea Paragraf pe doamna Sara Driver. Thank you very much, Andrea. And now I will be inviting from Paragraph Mrs. Sarah Driver. So, good morning, everyone. My name is Sarah Driver, and I'm a product manager at Paragraph. And today,
Yes. Sunt director de produs la Paragraph. Mă numesc Sara Driver. And this morning I'd like to talk to you about Paragraph's range of graphene-based sensors and how they can enable future technologies, including steer-by-wire. Iar astăzi vă voi prezenta gama noastră de senzori pe bază de grafen, cum vă pot ajuta și cum vă pot oferi soluții pentru viitor. So moving on, Paragraph is the first company in the world to mass produce graphene-based electronic devices at scale using standard semiconductor processors. Paragraph este prima companie din lume care produce în masă dispozitive electronice pe bază de grafen la scară largă, utilizând procese standard pentru semiconductori. Our first set of products are graphene-based position sensors that can be used for position and current sensing. Produsele noastre includ senzori pe bază de grafen care pot fi folosiți pentru detecția poziției. Now, one of the wonderful things about graphene is, as a super material, it lends itself to three key properties. Grafenul este un material extraordinar, are 3 proprietăți cheie. So our position sensors that use graphene have higher sensitivity, reliability in extreme environments, and superior noise tolerance to some of the other sensors available today. Senzorii noștri pe bază de grafen au o sensibilitate mult mai ridicată, sunt extrem de fiabili chiar și în medii extreme și, comparativ cu alte soluții, au o toleranță la zgomot superioară. So, in the automotive industry, road safety continues to be a top priority. În industria auto, siguranța rutieră continuă să fie o prioritate de vârf. This is because in 2021, it's reported that almost 20,000 lives were lost in road accidents in the EU. Statisticile ne confirmă faptul că în 2021 aproape 20.000 de vieți au fost pierdute în accidente rutiere în Uniunea Europeană. As part of this, organizations such as the Euro NCAP will continue to revise their testing standards to include new technologies that will improve safety. Așadar, asociații precum NCAP vor continua să efectueze teste și vor continua să încurajeze utilizarea tehnologiilor care pot preveni astfel de accidente. So, for instance, it's reported that about 80% of collisions involve some sort of driver inattention 3 seconds before a crash. Tot statisticile confirmă faptul că aproximativ 80% din accidente se datorează faptului că șoferii nu sunt atenți cu 3 secunde înainte de accident. And 15% of incidents, as reported in a German study, are frontal collisions with a small amount of overlap. Iar 15% din incidentele frontale sunt datorită depășirii benzilor. In combination, there's a huge opportunity for various automatic emergency steering technologies, which include steer-by-wire as an enabler to make huge improvements and help reduce accidents, improve safety. Tehnologiile precum cele pe bază de AES sau de direcție pe bază de cablaje pot contribui la reducerea accidentelor. So in order to do this with steer-by-wire technology, as you remove those mechanical links and replace those with electronic motors and sensors, the requirements of those sensors mean that we need advances in the technologies behind. Pentru a face acest lucru putem trece de la tehnologii pe bază de mecanică la tehnologii avansate pe bază de cabluri, totul pentru a aduce o evoluție în sistem. So, one of the areas where Paragraph's position sensors with the graphene, the improved technology semiconductor, is what high sensitivity, which enables you to detect even smaller changes in the angles of the steering column and the other associated areas. Datorită sensibilității ridicate, senzorul nostru permite detectarea chiar și a celor mai mici modificări la nivelul unghiului. Across the lifetime of the vehicle, you need to have reliability in the extreme environments in which the sensors operate. They need to be able to withstand temperature, vibration, and mechanical stress, and be reliable for many years.
Pe parcursul vieții unui vehicul, acesta trebuie să dea dovadă de rezistență în condiții extreme. De exemplu, trebuie să reziste la temperaturi ridicate, la tensiunea pe care o suportă, la vibrații. This is something that paragraph sensors can do, and it also means that if you have this reliability, this predictable performance, you are less likely to require complex calibration electronics. Iar senzorii noștri pot face acest lucru și datorită tehnologiei pe care se bazează, veți avea nevoie de o calibrare mai puțin complexă ulterior. The automotive environment in which the sensors operate is going to be very electrically and therefore magnetically noisy. Paragraph's position sensors, because of the nature of the graphene inside, have a superior noise tolerance, which means that you have a reduction in readings in the stray fields. Senzorii noștri pe bază de grafen au o toleranță superioară la zgomot, chiar și în medii zgomotoase. So in conclusion, road safety continues to be important for the automotive industry and requires new technologies such as steer-by-wire to enable improvements. În concluzie, siguranța rutieră continuă să fie o prioritate de top pentru industria automotive, iar soluții precum steer-by-wire pot fi cele mai potrivite pentru viitor. Paragraph's graphene-based position sensors have some key steps in improving the technology, giving you higher sensitivity, the reliability in the extreme environments, and superior noise tolerance that these applications require. Senzorii noștri pe bază de grafen pot face diferența datorită sensibilității ridicate, fiabilității în condiții extreme și toleranței superioare la zgomot, care sunt necesare în condiții extreme. And so come meet us on stand 11, which is just to your right, and come discuss with us how we can help you deliver steer-by-wire and other improvements in technologies for the future. Haideți să ne cunoaștem la standul 11, vă așteptăm acolo ca să discutăm și să vedem cum soluția noastră steer-by-wire vă poate ajuta pentru viitor. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim, Sara. Thank you, Sarah. Iar acum, din partea Smith Associate, îl invit pe domnul Ahmed Turkilmaz să ne spună câteva cuvinte. Now from Smith Associates, I will be inviting Mr. Ahmed to tell us a few words. Hello everybody, good morning. Bună dimineața tuturor! Și bună ziua. Sorry, I cannot speak Romanian very well. I'm Ahmet Türkilmaz, sales manager of Smith Associates Cluj-Napoca office, and we have a short presentation for how we support automotive customers. Sunt director de vânzări la biroul nostru din Cluj-Napoca și vă voi prezenta astfel modul în care ne putem sprijini clienții. Smith Associates is a Houston, Texas-based company, and in the market around 40 years, owned by the same people from very beginning. And we have 18 offices in 3 continents, and Cluj-Napoca is one of these sales offices. We have strong sourcing and procurement teams in all these locations, and we can reach worldwide the stocks in the market for different sectors. I mean, we are not just supporting automotive customers, we are also supporting customers for the consumer electronics, aerospace, medical, and many other different industries. Suntem o companie cu sediul social la bază în Statele Unite, suntem pe piață din 1984, avem birouri în 18 țări, avem 18 birouri pe 3 continente. Astăzi reprezint biroul de la Cluj-Napoca, sprijinim clienții noștri pe partea de achiziție, dar nu lucrăm doar pentru industria auto, ci și pentru industria aeronautică sau pentru industria medicală. We also offer our contacts, not just components. We also offer market intelligence, and also we offer quality and testing services. Even though the parts are not sourced by us, we can still offer these services to our clients.
Noi oferim nu doar componente, ci și statistici, date care să vă ajute în activitatea noastră. Piesele pe care le oferim nu sunt produse de noi, dar avem parteneri cu care lucrăm în acest sens. We had total revenue last year 4.8 billion, and total revenue was since 2018 12 billion. The important thing is here that we have capital base over 700 billion, so we are good at economic phase, let's say, and we don't have issue to source any amount of products that our customers are requiring. Venitul nostru în 2022 a fost de 4,8 miliarde de dolari, în 2018 am înregistrat 12 miliarde de dolari, însă ceea ce este important este că nu am avut probleme în toată această perioadă cu furnizarea pieselor care ne-au fost cerute, deoarece avem o bază economică solidă. As I mentioned at the beginning, these are our locations. The ones with the stars you will see over there, those are our warehouses where we apply our in-house testings and functionality testing as well. And we deliver the products from those locations to our customers. Also, we can bring some location advantages to our customers because we can make inter-warehouse transfers to make some advantages about the custom clearance or other things related to shipments and shipping costs. Puteți vedea pe hartă locațiile în care suntem prezenți, evidențiate cu steluțe sunt depozitele pe care le deținem. Avantajul pentru clienții noștri este faptul că putem oferi transporturi de la un depozit la altul, putem eficientiza astfel procesele. Tot în aceste centre logistice efectuăm și testările. And also, to be able to support our clients in 50 languages and dialects, we can provide solution as global team to global OEMs and EMS companies, and we are aware of their all needs, and we can provide a total support from different locations to be more efficient. Deoarece suntem o companie globală, putem sprijini clienții noștri indiferent de limba în care vorbesc. Avem 50 de limbi prin care ne putem sprijini clienții OEM. Here you can see the products that we are sourcing. We source the standard products, like catalog products. We cannot support for the customized parts that specifically manufactured for specific project. Of course, mostly because of the current chip shortage, we are supporting IC components, but also it's a big portion of our business, the commodities like CPUs, memories, hard drives, SSDs. But currently the hot topic is, of course, the IC components, as you can see, the active ones and the passive ones. Puteți vedea aici evidențiate toate componentele pe care le furnizăm. În general furnizăm componentele disponibile în catalog, dar de asemenea furnizăm la cerere componente personalizate, inclusiv pentru industria IT. Bineînțeles că oferim soluții și datorită crizei subconductorilor care a avut loc. Yeah, so we can bring advantages with expert support because, as I said, that in all the locations we have a purchasing sourcing team, so we can reach the different stocks from all over the world and bring the best option for the customer's needs. Avem o echipă de sprijin care vă poate oferi ajutorul indiferent de locul în care vă aflați în lume. And we can also customize the procurement, depends on our customers' requirement. We can dedicate purchasers for the specific customers, and they keep search the parts for their needs and bring proactive offers for them. Și în funcție de cererea clienților noștri, noi putem personaliza întregul proces, vă putem pune la dispoziție directori de achiziție care să caute componentele de care aveți nevoie. And another thing is about quality and safety. No matter where we are sourcing the parts, it can be even directly from manufacturers. We have to bring the parts in our warehouse and we have to apply specific tests. These tests are dedicated to industries. We have for automotive, for
defense systems, for aerospace, for consumer electronics, and we apply specific tests. Then we ship the parts to location of our clients. Even though clients require drop shipment, we don't do it that way because we would like to be sure that we are delivering proper products to avoid the collateral damage, especially for the automotive industry. So it's better to be safe than sorry for us. And we apply all the tests and we receive approvals from our customers, then we deliver the parts. În ceea ce privește componentele pe care le livrăm clienților, trebuie să știți faptul că pentru a asigura calitatea și siguranța acestora, toate componentele pe care le livrăm ulterior sunt testate în depozitele noastre. Chiar dacă uneori clienții ar prefera să le livrăm direct produselor, noi preferăm să ne luăm mai multe măsuri de siguranță pentru a ne asigura că în final componentele vor fi cele pe care clienții și le doresc. Our support not only for sourcing parts and trying to selling them to our customers, we also help them to move their overstocks and excesses, especially during the shortage period, as you are aware, that there were a lot of pro orders and many companies received a lot of products, maybe over than they need. So we help them to move products to our other customers who are manufacturing products in the similar industries. So it's kind of like win-win situation for our clients, for us, and also to the other client. De asemenea, ne ajutăm clienții și cu gestiunea stocurilor în exces. După cum știți, datorită crizei au avut loc un număr poate excesiv de cereri. De multe ori clienții noștri s-au aprovizionat în exces și atunci când stocurile sunt foarte ridicate, pentru a ne sprijini toți clienții, îi ajutăm cu transferul stocului în exces către alți clienți din industrii similare care au nevoie de acele componente. Yeah, this is the slide. I guess it's for the question we are receiving most when we have calls or meetings with our contacts, like how we are sourcing the parts. So Smith & Associates is not working by holding stocks in our warehouses. When we have inquiries from our customers for the short term, for long term, so we are sourcing from these channels like direct channels like manufacturers. We can get from franchise distribution, from our CM, EMS, CM customers or OEM customers as access, and from open market network. As I said, that we have purchasing teams in all the locations. So as a salesperson, I can see all the offers from all over the world that we can reach, and then bring the best option according to price, lead time, and the quantity that customer requires, and then deliver the offer to customer by choosing from these options. Una dintre cele mai frecvente întrebări pe care o primim de la clienții noștri este cum ne procurăm produsele. Ei bine, facem acest lucru în diferite moduri. Lucrăm direct cu producătorii, putem trece prin distribuție, putem achiziționa de la subcontractanți, de la OEM sau de pe piața liberă. În fiecare locație în care suntem prezenți avem echipe de achiziție și de fiecare dată ne asigurăm că colectăm oferte de peste tot în lume și că vom livra clientului produsul cel mai adaptat, la prețul cel mai potrivit și în timpul cel mai similar cu ceea ce își dorește. Yeah, and we have also cost-saving programs. To be very honest, these are not very applicable in these days because of the shortage period, you know, because as you are aware that the prices are way above than normal prices. And but let's say in the normal days when everything is a little bit cooled down, we are offering cost-saving programs to our customers, which means that we are receiving their BOM lists for their projects, and we are receiving their target prices as well. And our sourcing teams that are dedicated cost-saving teams as well, they are keep searching the market to find a product which we can offer better price than our customers' target price, and we can show them for this product
we can make this much cost saving for you, for this product, this much cost saving for you. They are not obligated to purchase the parts when we find stock with better price, but we just bring them alternative options to save some money. Avem și un program care permite reducerea costurilor. Ei bine, ca să fiu sincer, în această perioadă acest lucru nu prea este posibil datorită crizei și datorită creșterii prețurilor de peste tot, însă în perioade mai stabile, ca să spunem așa, clienții ne trimit listele lor cu prețul țintă dorit, iar echipele noastre caută componentele cele mai adaptate, iar în momentul în care găsim acel preț pe care clientul și-l dorește, noi le prezentăm propunerea noastră. Clientul nu este obligat să-l achiziționeze în momentul respectiv. And also we have offered solutions regarding the cost saving, like schedule orders or long-term stable supply, which means that we have an agreement with a customer for certain quantity, but our customers don't need all the parts at the same time. Let's say they need monthly 10,000 pieces. We bring all the parts and we keep in our warehouses. Our customers can monitor in which conditions we are keeping the products. They can come and check anytime as well the conditions of their products, and whenever they want, we are shipping the parts, and this brings our customer to cut their storage expenses, and also they will be sure that the parts are in good conditions, storage, and also of course for the payment terms, you know, the things will start when we cut the invoice, so they don't have to pay in advance everything while we are keeping the parts. De asemenea, tot pentru a ne sprijini clienții, putem programa comenzile și de asemenea îi putem ajuta cu stocarea componentelor până în momentul în care ei au nevoie de acestea. De exemplu, dacă un client are nevoie de 10.000 de componente pe lună, noi putem să îi le livrăm și să păstrăm restul componentelor în depozitul nostru. Componentele sunt păstrate în condiții bune, clientul are permanent acces la depozit pentru a verifica condițiile în care piesele sunt stocate și astfel clientul la rândul său face economii de preț, deoarece nu este obligat să-și încarce propriile sale stocuri. As I said on the previous slide, that we are not keeping our stocks in our warehouses, so which means that we have our own suppliers as well. Like how OEMs and CMs have their tier 1, tier 2, tier 3 suppliers, we have also categorized for our suppliers, and to be Smith vendor, the suppliers has to pass some qualifications. Here's the important thing, that they have to be approved by supplier management team, they have to be approved by accounting team, and also by legal team. After these three teams approve, we can start purchasing parts from these companies. But we have a specific rule for automotive industry. If our customer is using the parts for the automotive project, we are not allowed to buy any products, no matter how good cost it has, from initial, which means new suppliers. We have to source from our regular suppliers to be sure that we will not have any quality issues. Așa cum și dumneavoastră aveți furnizorii dumneavoastră, și noi lucrăm cu furnizori agreați pentru a asigura calitatea componentelor pe care le furnizăm. Întotdeauna aceștia trebuie să fie agreați de diferite comisii, printre care cea de gestiune a furnizorilor și comisia legală și, de exemplu, dacă există un furnizor nou care propune componente la un preț excelent, nu vom putea lucra cu acesta decât dacă primește aprobare de la comisiile noastre interne. And as I mentioned, that we also purchase parts from our customers, like excess inventory. For that one as well, they have to pass these processes to be vendor of Smith, no matter how long we are working as customer supplier. When they would like to become our vendor by selling their excess stock, they have to fill all those documents like a regular broker or supplier, and has to be approved by our management team, as I mentioned.
and provide some documents like traceability or other things, and then we can buy the products from our customers. Iarăși o altă situație, dacă avem un client pentru care lucrăm de multă vreme, iar clientul respectiv își dorește să devină unul dintre furnizorii noștri, acel client, chiar dacă îl cunoaștem de multă vreme, trebuie să treacă din nou pe acest proces de aprobare și doar în urma acestui proces va începe să lucreze cu noi. Facem toate aceste lucruri deoarece avem nevoie de anumite documente care să ateste, de exemplu, trasabilitatea produselor. Here you can see some pictures from our facilities. We have nearly 200,000 square feet warehouse space, and we have ability in all the same abilities of testing or inspecting in all the locations in our warehouses in Amsterdam, in Houston, in Hong Kong, and recently we opened another location in Singapore. Iată câteva imagini din depozitele noastre și laboratoarele noastre. Avem aproximativ 200.000 de metri pătrați de spațiu logistic. Aceste imagini sunt de la centrele noastre din Houston, Amsterdam sau Singapore. You can see our certificates and qualifications. As I mentioned before, we apply specific tests according to industry, but also if our client requires extra tests, we can still apply in-house, or if our client requires third-party testing, we are working with the globally certified third-party houses, testing houses in US, in Europe, and also in Asia, and we can deliver the parts there, and then getting the reports and get the approval from our customer, then we deliver the parts. Iată certificările și calificările noastre. Bineînțeles că efectuăm toate testările care sunt cerute de industria noastră în mod obișnuit, dar dacă avem un client care își dorește alte testări, le vom efectua în intern, iar dacă nu avem această capabilitate, vom lucra cu parteneri terți externi. Yep. We have visual inspection. This is an inspection by default we are doing. For each part, each stock enters our warehouse, has to pass visual inspection, and we are preparing a report with the pictures, with all those information you see on the right side. And this is standard. This is not up to industry or product. For every part we are applying this, and then according to industries or customer requirements, we are applying the specific tests. Fiecare componentă care intră în depozitele noastre sunt testate din punct de vedere vizual, după care realizăm rapoartele cu imagini ale produselor respective. În partea dreaptă puteți vedea tipurile standard de verificări pe care le efectuăm. Efectuăm testările standard din industrie, dar și alte testări. Yeah. Basically, this process is comparing the products what we received with the standard manufacturer data sheet, and also we are comparing with the previous data what we had for the same products. Practic, prin acest proces comparăm datele produsului pe care îl testăm cu datele de securitate ale produsului trimise de client și cu datele obținute la testările anterioare. Here you can see our testing equipments. I don't want to take your time by explaining all of them one by one, but with these modern devices, we are applying the tests. For example, here one of the key one is the X-ray machine, counterfeit IC detector that we are using to check the parts for the automotive industry. Iată echipamentele pe care le utilizăm pentru a realiza testările. Nu voi vorbi despre fiecare, dar, de exemplu, puteți vedea, avem un echipament prevăzut cu raze X sau avem un detector al componentelor contrafăcute. And we can apply this test as destructive and non-destructive. Of course, it's up to our policies, but also we are hearing our clients' requests, because as you know that some products might be too expensive to use destructive tests, but if our client requires, we apply as well for those parts.
În funcție de cererea clienților noștri, aplicăm testări destructive sau non-destructive. Bineînțeles că în unele cazuri ar putea fi un pic costisitor să aplicăm testările destructive, însă facem totul în funcție de cererea clientului. Thank you so much. Mulțumesc mult. We are here, just here. So anytime, please visit our booth. I mean, I cannot speak very well Romanian, but I have my colleagues, so they are speaking Romanian. Thanks again, and I wish you a great day. Vă mulțumesc foarte mult, suntem chiar aici, așa că vă așteptăm la standul nostru. Mulțumesc, Asmaid. Iar acum, din partea Adaptive Management Consulting, îl invit pe domnul Cosmin Cricheviții să ne spună câteva cuvinte. Thank you very much, and now I will be inviting Mr. Cosmin Crivlecti from Adaptive Management Consulting. Bună ziua, numele meu este Cosmin Cricleviț, reprezint Adaptive Management Consulting, care la ora asta este cea mai mare companie cu capital românesc din zona de consultanță industrială și voi discuta despre un subiect destul de des întâlnit în ultima perioadă. Pentru partea de engleză voi lăsa în conformitate cu subiectul persoana mai competentă să facă traducerea ca să avem o calitate mai bună. Yes, good morning everyone. I am Cosmin Cricloviț and I am representing the largest Romanian company dedicated to industrial consultancy solutions. Okay. Ceea ce vom discuta astăzi este legat de managementul competențelor și instrumentele digitale care ne permit să facem asta. Deși suntem la o expoziție tehnică, cu siguranță mulți dintre dumneavoastră iau parte la procesul de recrutare a viitorilor colegi și partea de evaluare a competențelor este un pas extrem de important. Today we will be discussing about competence management and the digital tools that can help us do this. And even if we are at an automotive exhibition, I'm sure that all of you experience recruitment processes in your companies, and we will be focusing on this today. Atunci când vorbim de managementul competențelor în era digitală, vorbim de o îmbunătățire a acestui proces pentru că avem instrumente care ne permit să evaluăm și să cuantificăm mai bine aceste competențe. When you talk about competencies in the digital age, we talk about the ways we can improve them because we have the necessary technologies today. Când vorbim de nivelul de competență a unui angajat sau unui viitor coleg, în principiu privim trei câmpuri, trei aspecte principale. E vorba de competențele profesionale, trăsăturile de personalitate și competențele manageriale atunci când avem posturi de conducere. When you talk about the competencies of a person hired in your company, we talk about three sorts of competencies: professional ones, those related to the personality, and managerial competencies. În ceea ce privește fiecare categorie, avem o schemă logică simplificată pentru a face legătura dintre modul în care obținem competențele respective și sistemul de evaluare. For each of them we have a dedicated process and we make the connection between the target and the way we can achieve those competencies. Pentru competențele profesionale care sunt cele mai importante atunci când vine vorba de joburi tehnice, avem procesul ca punct de pornire din care derivă activitățile aferente fiecărei poziții și în baza lor se dezvoltă necesarul de competențe foarte specifice. For professional competencies, which are the most important in industrial fields, we have the process, the related activities, and finally, how we achieve the competencies. Pentru partea de trăsături de personalitate se pornește de la cultura companiei, de unde se identifică specificul jobului și nevoia de interacțiune și modul în care interacționează cu ceilalți colegi sau chiar și cu clienții și de unde derivă necesarul de personalitate al colegilor noștri. Regarding the personality traits, we start from the company's culture. Depending on the culture, we define the job specificity, the way that person interacts with his colleagues, and then we can focus on how those personality traits can be achieved. Pentru zona de management, lucrurile sunt legate de modelul de business și pornim de la acest model pentru a identifica
ce nivel managerial avem nevoie și ce instrumente de management se folosesc în compania noastră, astfel încât să avem o conducere unitară, iar de aici derivă evident competențele manageriale, pentru că sunt exact acele instrumente de management pe care ne propunem să le folosim. Regarding the managerial competencies, we start from the business model, we define the management level that is required for the company, and then the tools that will help us achieve them. Când le compilăm pe toate trei și identificăm necesarul de competență pentru fiecare post, putem face un calcul legat de necesarul de competență la nivel de companie și putem vedea, după evaluarea colegilor existenți în companie, cât de bine stăm și care este gap-ul față de necesarul real. În momentul de față, dacă ne uităm la exemplu pus pe tablă, avem o companie cu un gap de 22%, ceea ce înseamnă că nu se poate aștepta la o performanță notabilă din moment ce gap-ul depășește 10%. Then we add all the three competencies and we are able to define a final cost for that company. And if we look here on the slide, we can see the gap and the level where the company should be. Pentru a putea să extindem mai departe, instrumentele digitale ne permit să mergem până la nivel de post sau de job și să vedem pe fiecare post în parte, pe fiecare echipă, pe fiecare departament, care este necesarul de competență și cât avem nevoie să dezvoltăm în fiecare zonă în parte. Our tools allow us to identify each job, each position, each department in the company to see what competencies are required for each level and to see how we can achieve them. Dacă ne ducem mai detaliat la nivel de job, aici un instrument digital trebuie să ne permită să evaluăm fiecare coleg aflați în partea de sus, legat de fiecare competență sau trăsătură de personalitate și să ne arate nivelul de corespondență cu standard și să ne arate și treapta salarială în care ne încadrăm. Practic, avem o matrice a competențelor dusă la nivelul maxim astăzi. The system allows us to look at each employee to verify each competence, each personality trait. We can compare them with the standard ones and rate them. Acest nivel de matrice ne permite să compilăm zonele roșii, unde avem lipsă de competență, și să le compunem pentru toate posturile companiei, astfel încât să definim necesarul și prioritățile de training. This tool allows us to identify the gaps and to define the necessities in terms of competencies for the companies as highlighted here. În modul acesta vom aborda întotdeauna în mod eficient bugetul de training și vom folosi să acoperim cele mai importante gap-uri pe care le avem în companie și vom avea timpul cel mai scurt în a aduce compania la nivelul de competență de care avem nevoie. This allows us to define a very efficient training budget and the required time in order to bring the company to the level targeted. Și la final, evident, pentru că vorbim de management, ne permite să facem un calcul și o urmărire a nivelului de competență țintă din companie și a evoluției acestuia, precum și un cost al punctului de competență lunar, care devine cel mai important parametru din resurse umane. And of course that the tool allows us to make a calculation for the company and to monitor it on a monthly basis because this is very important. Mulțumim! Thank you very much. Mulțumesc, Cosmin! Thank you very much, Cosmin. Iar acum, din partea Centro Software, îl invit pe domnul Franco Scravalieri să ne spună câteva cuvinte. And now from Centro Software I'll be inviting Mr. Franco Scavalieri. Bună ziua, bună dimineața! Numele meu este Franco Scravalieri, sunt manager de Pinewood Consulting, Golden Partner de Centro Software. Centro Software este o firmă... No? Yes. Good morning, everyone. I am Franco Scavalieri and I am the director of Centro Software. Centro Software este o firmă italiană care produce un ERP, un MES,
și o conexiune pentru monitorizare mașini vechi. Și asta prezentare este specific pentru asta. Problema este cum se monitorizează o mașină foarte veche care nu are conexiune electronică, nici electrică. We produce ERP systems, MES systems, and the main question is how do you monitor an obsolete machine when you do not have the electrical connections? Ideea este că noi vrem să implementăm Industrie 4.0. Cum se știe, Industrie 1.0 a fost mecanizarea și după se a trecut la Industrie 2.0 cu electrificare de catena de producție, până la Industrie 3.0, unde s-a făcut digitalizare cu computer, unul fiecare mașină. What we want to do is to implement Industry 4.0, and it all started from Industry 1.0 with mechanization, then we passed to Industry 2.0 with electrification, and then to Industry 3.0 with digitization. Industrie 4.0 înseamnă că toate mașinile are o conexiune cu un MES și sunt sincronizate cu un ERP. Ce noi propunem este un ERP, un MES și o posibilitate să conectăm și cu mașini foarte vechi, ca asta. Asta Yes, Industry 4.0 means that every machine is connected to an MES, which is also connected to an ERP, and what we want to do is to allow obsolete machines to be connected to such a system. Asta e o mașină foarte veche, dar merge. Și clientul ăsta e un clientul nostru, că este aici la Vniperla, că a colaborat foarte mult cu noi pentru să îmbunătățire produsul. Și asta este o mașină că merge pentru ei, nu are problemele, dar nu se monitorizează. This machine, for example, is an obsolete one. It suits very well the needs of our customer, but it is no longer approved. Lăsăm un pic de suspense și vedem cum facem și trecem la ce facem noi. We will not tell you everything from the very beginning. I will show you what we do on a usual basis. Noi am pus împreună, noi spunem, un motor puternic de o firmă italiană care are mie de clienti în toată lumea, plus o interfață făcută de noi, că suntem o firmă romană, făcută în romană și că se poate customiza pentru fiecare client. Fiecare client face cu noi ERP-ul lui. We have these engine solutions and these interface solutions that can be used and customized. Noi pot să propunem cu asta interfața toate module de avanzare, achiziție, recepție, marfă, proiectare, până la MES și până la gestiune financiară. Our interface covers all the modules starting from procurement, from freight reception, production, MES. Pentru asta deja vă invităm la stand 98, unde pot să vă dăm la colț când se intră la stânga, este toate informațiile despre ERP-ul nostru, MES-ul nostru și conectare cu mașini. At booth 8, 9 and 10 you can see us, you can see how we work and how we connect the machines. 9-8. 9-8, booth. Asta este o imagine de cum noi implementăm MES-ul. Adică în linia de producție este un sistem de monitorizare real-time mașină și că se poate pune în ecranul mare și lucrătorii are o tabletă unde se poate monitoriza și poate să are informații su ce trebuie să se facă. These are images of how we work on the production line. We can set up large screens that allow visibility, and then each operator has its own tablet on which he can monitor what is happening on the line. Conexiune cu mașini se face prin un panou care se cheamă Black Box, produs de la Centro Software. The connection with the machine is made through a black box produced by Centro Software. Și ia semnale digitale de la mașină și duce informațiile până la MES. This black box takes over the digital signal from the machine and sends it to the MES. Mașinile poate fi conectate și cu OPC-UA. The machine can be connected with OPC-UA. Și asta dă o viziune totală la muncitor de toate mașinile care se poate folosi pentru producție. And this provides the operator with a total vision of all the machines that he can use for the production. De asta MES ia monitorizare real-time și monitorizare offline cu analiză și business intelligence.
The MES system allows for real-time monitoring, but also offline monitoring thanks to data intelligence. MES-ul nostru se poate conecta cu ERP existent. Și Our MES solution can be connected with your existing ERP solutions, și atunci pentru asta noi spunem facem împreună sistemul vostru. and this is why we like to say that we build together the system that you want. Asta e o aplicație că avem pe tabletă, Calypso MES, unde se vede comenzii de producție și prelucrările și muncitorii pot să gestiona cum se lucrează pentru fiecare prelucrare, câte piese s-au pus, etc. And this is a view of our MES application on the tablet, and the operator can see there the production and the processes for each part. Asta interfața se poate customiza, pot să aducem lângă mașină orice informație de la firmă, ca informațiile de cum se face o piesă, cum se instrucțiile, desemne și tot. And this application is fully customizable. We can adapt it to your machine. We can add extrusion functions, for instance. Și ne întoarcem din nou la mașina, că am văzut la început, cum se monitorizează. And going back to the obsolete machine you saw at the beginning, how do we allow you to monitor it? Vedeți aici, noi am pus un sensor care e conectat cu black box. Că, în As you can see here, we have placed a sensor that is connected to the black box. Că face asta. Când se mișcă mașina și face o piesă, se duce un semnal digital la black box și se monitorizează ce s-a făcut o piesă. When the machine moves, a digital signal is sent to the black box, and this is how we ensure monitoring that part has been produced. Și asta sunt imagine de la Lavni Perla, că încă mulțumim, în care noi, clientul nostru, în care noi am implementat sensori pe linia de producție, am implementat tableta cu aplicație și am pus black box acolo pentru monitorizare toată partea de fabrică. And these are images with our sensors set up on the production line, the tablet next to the machine, and then the whole MES system. Asta e o parte mai detaliată de monitorizare online, în care se calculează la OEE și atunci nivelul de eficiență de producție. And this is a more detailed view where you can see the OEE level. Și de altă parte se face analiza cu drill down, în care după că s-a făcut producție se analizează unde poate fi o problemă. And now the software also allows us, after we have finished the production, to identify potential issues. Și asta sunt toate posibilitate și atunci noi vă invităm la stand 98. Dacă aveți mașină că trebuie să fie monitorizate, să nu știe cum, noi pot să vă dăm o soluție. 98, doamna Maria Țircumnico și eu suntem acolo și vă așteptăm cu bombone italiane. These are our solutions. We are waiting for you at booth 8, 9, 10, where we will be waiting for you with Italian sweets and with potential solutions for your needs. Mulțumesc mult, mulțumesc la traducere. Thank you very much. Mulțumesc, Franco. Cu aceasta Thank you very încheiem, much, Franco. cu aceasta încheiem sesiunea de prezentări, iar vă rugăm să mergeți la întâlniri. Vă doresc o zi cât mai bună, plină de întâlniri de succes. Mulțumesc! And here we are ending our presentation part. I wish you a very successful day. O zi bună!